Binecuvântat să fie Domnul din veșnicie în veșnicie și tot poporul să zică amin. În această seară vă invit să privim în Sfintele Scripturi și să învățăm să fim darnici. Dacă deja suntem, doar să rămânem statornici sau să sporim și în această lucrare, iar dacă încă n-am devenit darnici, atunci să ne ajute Bunul Dumnezeu să nu mai zăbovim și în grabă mare să devenim darnici. Mă refer la a da din cele materiale. Și există aproximativ 700 de versete în Scripturi despre bani, despre a da, despre posesiuni, despre felul în care trebuie să administrăm ceea ce Dumnezeu ne-a dăruit pe pământ. Aș vrea 5 lucruri să vă spun în această seară, așa am socotit. Câte degete avem la o mână ca să le deschidem pe toate și să dăm? Așa cum dă Dumnezeu cu mână largă și fără mustrare. Așa cu primul deget să arătăm în sus. Să învățăm de la Dumnezeu cum să dăm. El este marele dăruitor. David spunea în fața poporului și în rugăciunea sa, în care vă citesc 1 Cronici, capitolul 29, cât de darnic este Dumnezeu, pentru că toate vin de la El și depind de El. 1 Cronici 29, citesc de la versetul 10. Binecuvântat să fii Tu din veac în veac, Doamne Dumnezeu, Părintele nostru Israel. A Ta este, Doamne, mărirea, puterea și măreția, veșnicia și slava. Atenție! Căci tot ce este în cer și pe pământ este al Tău. Versetul 12. De la Tine vine bogăția și slava. Tu stăpânești peste tot, în mâna Ta este tăria și puterea și mâna Ta poate să mărească, să tărească toate lucrurile. Versetul 14. Căci ce sunt eu și ce este poporul meu ca să aducem daruri de bunăvoie? Atenție! Totul vine de la Tine. Și din mâna Ta primim ce-ți aducem. Versetul 16. Doamne Dumnezeu nostru, din mâna Ta vin toate aceste bogății pe care le-am pregătit ca să zidim o casă Ție, numele Tău celui Sfânt, și ale Tale sunt toate. Deci primul lucru care trebuie să-l învățăm când dăm, e că dăm din ce am primit de la Dumnezeu. El ne-a dat tot ce avem, tot ce suntem, El este marele dăruitor. Cartea Psalmilor evidențiază și ea dăruirea divină, citesc din Psalmul 65, unde este scris de la versetul 9, Tu cercetezi pământul și îi dai, Dumnezeu de tot. Belșuș, îl umple de bogății, de râuri Dumnezeu își pline cu apă, Tu le dai grâu pe care iată cum îl faci să rodească, eu zbrazile sfără bulgări, moi cu ploaia și binecuvântez răsadul. Încurunez anul cu bunătățile Tale și pașii Tăi varsă belșugul. Citește din Psalmul 104, e vorba de noi, dar și de viețuitoare, de toată creația, versetele 27 și 28, toate aceste viețuitoare Te așteaptă. Ca să le dai hrană la vreme. Le-o dai Tu, ele o primesc, îți deschizi Tu mâna, ele se satură de bunătățile Tale. Și Iacob spunea în epistola sa, citesc din capitolul 1, versetul 17, orice ni se dă bun și orice dar desăvârșit este de sus, pogorâs de la Tatăl Luminilor. Binecuvântat să fie marele nostru dăruitor. În al doilea rând, vreau să învățăm în a învăța să fii darnici, să dăm cu o atitudine corectă, concret, să dăm din dragoste și cu bucurie. Și de ce așa? Pentru că așa dă Dumnezeu. N-ar fi corect să învățăm de la Dumnezeu numai să dăm,
fără să învățăm cum să dăm, cum dă El. Spune Evanghelia după Ioan, capitolul 3, versetul 16, despre darul mântuirii. De ce a dat Dumnezeu? De ce trebuie să dăm sau cum trebuie să dăm? Fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, că a dat. Nu l-a predeterminat nimeni ca să dea, nu era dator nimănui, cum întreabă el în carte, eu cui de sunt dator? Dragostea nu dă la schimb, dragostea dă din proprie inițiativă. Și când dăm după modelul acesta, am învățat ceva de la Dumnezeu. De aceea David, omul după inima lui Dumnezeu, spunea în 1 Cronici 29, capitolul de unde am citit adineauri, din rugăciunea lui, acum citesc de la versetul 2, mi-am întrebuințat toate puterile și enumere el ce materiale a pregătit. Și dacă vă uitați în stânga, aici scrie ce cantități industriale, am putea spune că erau acolo. Sau în capitolul 22 scrie cu versetul 14, iată, prin străduințele mele am pregătit 100.000 de talanți de aur, 1.000.000 de talanți de argint și o mulțime de aramă și de fier care nu se poate cântări. Și zice în 1 Cronici 29:3, după ce a dat totul, după cum era prescris, după cote, după necesități, după cantitățile respective, mai mult, în dragostea mea pentru casa Dumnezeului meu, dau casei Dumnezeului meu aurul și argintul pe care îl am, afară de tot ce am pregătit pentru casa Sfântului Loc. Deci, în dragoste nu se dă numai la limită. Se dă ca din dragoste, dacă vrem să înțelegem ce este asta. În dragoste nu există zgârcenie. În 2 Corinteni, capitolul 9, unde Apostolul Pavel vorbește despre strângerea de ajutoare de care se ocupa, spunea, 2 Corinteni 9:5, darurile să fie făcute cu dărnicie, nu cu zgârcenie. Și spune de la versetul 6, să știți că cine seamănă puțin, puțin va se cera, cine seamănă mult, mult va se cera, fiecare să dea cum a hotărât inima lui, nu cu părere de rău sau de silă, căci pe cine dă cu bucurie îl iubește Dumnezeu. Nu cine dă că n-ai ce face, trebuie să dai, dau și alții, fie vorba de zeciuială sau de alte cote sau alte solicitări, nu. A învăța să dai înseamnă să o faci cu bucurie. O scrie și în capitolul anterior, în capitolul 8, despre macedoneni, versetul 2. În mijlocul multor necazuri pe care au trecut, bucuria lor peste măsură de mare și sărăcia lor au dat naștere la un belșug de dărnicie. Când e bucurie înainte, când e dragoste, se naște dărnicie, aș spune, din nimic. Când nu este dragoste și nu este bucurie, vei spune că n-ai cui să dai, că nu dai acum, cum spunea cineva, că a pus deoparte zeciuiala, dar n-a găsit încă unde să o dea. Dragostea te solicită și nu poți să dai oricum. De altfel, cred că Dumnezeu nu răsplătește decât direct proporțional cu atitudinea noastră ca dăruitori, cum a taxat cineva pe o femeie care s-a dus la omul ce a adunat colecta și a zis: vă rog să-mi dați înapoi 99 de dolari, că din greșeală am dat 100 și am vrut să dau numai un dolar. Și omul acesta, mai în glumă, mai serios, a zis: fiți neștite că tot numai un dolar va nota Dumnezeu și dacă ați dat 100. Așa este scris și așa este și așa ar trebui să facem și noi. În al treilea rând, în a învăța să dăm. Pentru că nu este corect numai să ne punem la un colț de stradă și să spunem: tot ce am dau. Se face adunare.
După cum se spune că dacă vrei să împrăști o adunare, spui că se face colectă. Și pleacă. L-a primit vin, când e vorba să dea, s-ar putea să dispară. Noi trebuie să dăm pentru ceea ce este mai important întâi, pentru lucrarea Domnului, pentru partea spirituală. După cum și Dumnezeu ne-a dăruit mai întâi pe Fiul Său, și zice aici în 2 Corinteni 9 cu 15, mulțumiri fie astfel Dumnezeu pentru darul Lui nespus de mare. Și Roman capitolul 8 scrie în ce ordine a dăruit Dumnezeu, ce primează. 8 cu versetul 32. El care n-a cruțat nici chiar pe Fiul Său și l-a dat pentru noi toți. Cum nu ne va da împreună cu El, fără plată, toate lucrurile, dar întâi pe El? De aceea, dacă Dumnezeu ne dă întâi mântuirea, viață veșnică, iertare și apoi vindecare, apoi bani, cum a zis, căutăm întâi împărăția, ce alte lucruri se dau pe deasupra, asta să înțelegem și noi. Am citat adineauri despre dărnicia lui David. A fost pentru casa Domnului. Aici este construcția de locașuri de închinare, misionari și orice altă lucrare ce are în vedere, în primul rând, mântuirea sufletelor. Zeciuiala aceea din casa Domnului, și nu vreau să bat monedă pe zeciuială, eu seara asta vreau să vă învăț doar să fim darnici, nu cât să dăm, nu asta este ceea ce vreau să evidențiez. De altfel, în Vechiul Testament, oamenii dădeau mai mult decât zeciuială. Erau primele roade, erau ultimele roade, erau diferite daruri de bunăvoie, jertfe. După părerea mea, contabilicește vorbind, totul se ridica la aproximativ 25%. Și eu am văzut că, în general, oamenii cheltuie această sumă pe ceea ce le place. De aceea, când un om se pocăiește, nu trebuie să dea bani în plus pentru lucrarea Domnului. Numai ceea ce dădea pentru plăceri lumești, acum dă pentru lucrarea sfântă, care, într-adevăr, este de mare valoare. Aveți în istorie cu dumneavoastră contribuții ca sutașul roman despre care au zis bătrânii că le-a zidit sinagoga? Ați sprijinit lucrarea lui Dumnezeu în vreun fel anume? Îmi spunea un frate de pe Valea Jiului că el a fost chemat să construiască locașul de închinare în zona de sud a țării. A construit, dar la un moment dat a vrut să se oprească. S-a îmbolnăvit, probleme grave cu coloana, urma să fie trimis la Timișoara să fie operat, dar el a știut care e problema, că nu era la datorie. Și-a rugat pe medic să amâne până la începutul săptămânii următoare, a chemat frații să-i să facă ungerea și s-a angajat înaintea Domnului că va reveni la lucrarea la care e chemat. Domnul și-a făcut lucrarea și l-a vindecat, știu mărturia direct de la el, n-a mai trebuit operat la coloană, și asta nu e operație ușoară. Și a zis: Doamne, stau la îndemâna Ta, eu sunt constructor. Se vor găsi oameni care să doneze pentru lucrarea Domnului? Și luni, pare mi se, sau așa ceva, i-a dat drumul din spital, sau marți. Miercuri a și primit un telefon, pare mi se, din Spania, în care cineva a spus: am 500 de dolari sau de euro ce avea, dar nu-i dau pentru săraci, ci pentru lucrarea Domnului, dacă ai ceva de făcut vreun locaș de închinare. Și spunea fratele: cu aceea am început. Și Dumnezeu i-a ajutat în scurtă vreme să finalizeze localul acolo. Noi, cum știți unii dintre dumneavoastră, ne apucasem de șantier potrivit cu noile norme, cum este localul foarte mare, peste 1500 de locuri aprobat. A trebuit să facem multe modificări și în timpul lucrărilor a intervenit un incendiu și ne-a dat înapoi, s-au spart toate geamurile și a fost afectată o parte din clădire, nu structura sau pereți.
și au sărit frații dintr-o parte sau alta. Au fost cheltuieli mari, unii au venit cu bani, alții cu munca lor. Și Dumnezeu ne-a ajutat în 9 luni, am finalizat totul. Toți s-au mirat. Ce s-ar fi întâmplat dacă n-ar fi fost oameni care să sprijine această lucrare? Rămâneam cu un șantier afumat, dar Dumnezeu deschide inima celor ce sunt gata să vină în ajutor. Cum ar ajunge Evanghelia până la marginea pământului dacă n-ar fi oameni să sprijinească misionarii? Cineva se duce în lucrare și altcineva dăruiește. De aceea nu uitați să învățăm să dăm întâi pentru cele spirituale. Apoi, al patrulea rând, în a învăța să dăm, să știm, a spus-o Domnul Iisus Hristos, că totdeauna vor fi săraci în țară. Nu există vreme când să n-ai pe cine să ajuți, mai cu seama acum când poți să trimiți banii foarte operativ în orice loc de pe pământ. Dar sunt săraci uneori pe aproape. Cum mi-amintesc că povestea un păstor din Cluj că duminica la amiază după ce au mâncat și s-au rugat așa ca și orice creștin care cer de la Dumnezeu și mulțumesc la Dumnezeu, știau că e o familie, era undeva după Revoluție, rămăseseră șomeri și a mers sora sau fratele, nu mai știu, politicos să întrebe, uite, avem mâncare încă neatins, nu doriți să vă aducem, am avut așa o dorință. Ei au început să aibă lacrimi și au spus, astăzi n-am avut mâncare. Au primit și au zis, au venit cei ce au primit mai spre seară și au zis, vreți să ne luați cu voi la adunare? Și s-au pocăit. A ajuta pe un sărac este un act de mare bunăvoință. Numai cine a fost sărac știe ce înseamnă să n-ai și cineva să-ți dea la momentul potrivit așa cum Dumnezeu lucrează. Recent au zis în mărturia unei familii care au ajuns în mare criză, care a durat. Și tocmai când era un post și rugăciune, a sunat cineva, oameni necunoscuți, și ei care n-au auziseră pâine de câteva zile, doar așa ca văduva aceea, puțin de tot, dar nu orice, au primit mai multe. Numai câte mărturii am auzit eu, dragii mei, când Dumnezeu a intervenit la rugăciune. Este o soră bătrânică din Australia, sora Miftode, care îmi trimite din când în când câte o sumă de bani din pensia ei și are dumneai o rugăminte. Frate Iosif, să nu-i dai la cine cere, la cine se roagă. Și a învățat să fii darnic și aici mă rog și eu, când mai primesc astfel de bani, să primesc călăuzire, să știu la cine să-i dau. Și am văzut experiențe interesante când Dumnezeu creează un circuit. Unul se roagă într-o parte, Dumnezeu pune pe altul în altă parte să dea bani, se mai găsește vreun intermediar și dacă întreg lanțul este sub călăuzirea divină, atunci se întâmplă cum vă citesc din 2 Corinteni, din capitolul 9, spunea apostolul Pavel de la versetul 12, căci ajutorul dat de darurile acestea nu numai că acopere nevoile sfinților, dar este și o pricină de multe mulțumiri către Dumnezeu. Așa că dovadă dată de voi prin ajutorul acesta îi face să slăvească pe Dumnezeu pentru ascultarea care mărturisiți și o aveți față de Evanghelia Hristos și pentru dărnicia ajutorului vostru față de ei și față de toți și îi face să se roage pentru voi și să vă iubească din inimă pentru harul nespus de mare al lui Dumnezeu față de voi. Deci este har și acesta să poți să dai și să poți să dai acolo unde este, asta văd eu ca referință biblică, unde este nevoie. Asta scoate Scriptura în evidență. Scrie în Fapte 2:45 că banii împărțeau după nevoi. Căci dacă n-ar fi nevoi, n-ar trebui să dăm. Dar nevoi vor fi. Și interesant, spune Solomon
în Eclesiastul, în capitolul 11, că nevoile astea pot trece de la unii la alții. Când dăm, asta poate pentru cei ce sunt mai greu de mobilizat în a da, să știe că poate veni vremea să aibă și ei nevoie. Eclesiastul 11 cu 1 aruncă spâinea pe ape și după multă vreme o vei găsi iarăși. În parte un 7 și chiar în 8, căci nu știi ce nenorocire poate da peste pământ. Nu-i bogăție să țină pururea. Pot veni și vremuri grele. Și cum zice atât de frumos o cântare, du-te azi cu drag la toți, ori pot, ori nu pot să te cheme. Și atunci când tu nu vei putea, vor veni ei, ori nu te teme. Dă azi din pâinea ta și banii tăi cu bucurie. Și atunci când tu nu vei avea, o mie îți vor da și ție. Dar și dacă n-ar fi nevoie să primim noi, este nevoie să primească alții. Și cum zice în proverbe că săracul vorbește rugându-se, toate aceste dărnicii ajunse la țintă, trec pe la evidența lui Dumnezeu. Și scrie în Psalmul 41, fericit cel ce îngrijește cel sărac, căci în ziua norocirii Domnul îl izbăvește. Și spune tot în Psalmul 112, în aceeași temă, și asta vreau să învățăm să dăm, să avem călăuzire pentru săraci, să avem tot ce spuneam până aici, bunătate, dragoste. 112 cu versetul 4. Celui fără prihane răsare lumină în tuneric, el este milostiv. Îi răsare o lumină unde să dea, îi vine ideea. Cum zice despre filipeni, în Filipeni 4 de macedonieni, aveau dorința și știau unde să dea, dar încă n-aveau banii. Și când au primit ceva, urgent, i-au expediat la apostol. Versetul 5. Ce bine merge omului care face milă și împrumută pe altul. Versetul 9. El este darnic, dă celor lipsiți, milostenia lui ține în veci. Să îmbucurăm inima văduvei și a orfanului, cum scria Iov, că i-a plăcut să facă asta încă din copilărie. Ce frumusețe să poți să dăruiești. Am citit ceva interesant în New York, s-a întâmplat perioada undeva în timpul celui de-al doilea război mondial, o bătrânică în sărăcie a ajuns să fure ceva. Știți că scrie în Proverbe 30 că se ruga înțeleptă, Doamne, nu mă lăsa în sărăcie, nu cumva să fur. La foame oamenii ajung să nu mai gândească. Ei corect. Au ajuns femeile să-și mănânce copii. Înseamnă că și-au pierdut mintea de foamete. Și a ajuns la asta la primarul, care atunci am uitat cum îl chema, a fost primar la New York între 1934 și 1945. A amendat bătrânica pentru că a furat. Dar interesant, a amendat apoi pe toți oamenii din cartier pentru că n-au ajutat-o. A zis, eu vreau să fiu drept, i-a furat, o amendez. Dar vă amendez pe voi toți că n-ați ajutat-o și din amenda voastră îi facem o dărnicie. Interesantă atitudine. Nu știu dacă nu ne amendează și pe noi Dumnezeu. Atunci când nu avem grijă de alții, este o datorie sacră. Știți ce spune în Matei 25? Că în ziua aceea se va spune, am fost gol, plământ, setos, închis, așa mai departe. Și unii din cei ce au învățat să dăruiască vor spune, Doamne, când? Pentru că ei au dat nu la gândul că îi vede Dumnezeu și că îi va răsplăti bancă acolo în glorie. Ei au văzut nevoia. Asta este important. Să fii sensibilizat la o anumită nevoie. Dacă vei căuta motive, nu mai dai. Dar dacă ești milostiv, ești darnic,
după modelul lui Dumnezeu, nu poți să nu dai. Pe când ceilalți, din pilda spusă de Domnul, au zis, când te-am văzut noi, că dacă te vedeam, dădeam și noi. Dar așa se întâmplă când nu există călăuzire nici la dat, nici la primit uneori. Spunea un păstor din zona Banatului că la o adunare de tineret a venit un străin și la urmă a întrebat, vreți careva să mă cazați? Sunt întreagăt. Și nu s-a găsit nimeni. Și a rămas unul care nu era nici botezat. Și el a fost surprins, n-a știut dacă așa se procedează, dacă asta a fost ceva de excepție. Zis, domnule, nu v-a luat nimeni? Nu. A zis la mine acasă. Eu vorbesc cu tata, cu mama, noi suntem o familie care avem condiții. Vorbesc și cred că o să puteți caza la noi. Am mers cu băiatul acesta la părinți. Începe băiatul să le spună și îl întrerupe el și zice, ascultați-mă, nu vă liniștiți, nu vă faceți probleme, eu nu rămân aici peste noapte. Eu sunt venit din America și am pus un semn, am o sumă de 10.000 de dolari și am pus un semn, vreau să o dau la un om care este binevoitor. Suma asta e pentru băiatul dumneavoastră. Eu mă duc că sunt cazat la hotel. Și s-a trezit băiatul cu 10.000 de dolari când s-a dus la adunare. Le-a spus la ceilalți, băi, ce-ați ratat aseară? Uite ce mi s-a întâmplat. Acum se căiau ceilalți, băi, dar de ce nu l-am primit noi? De ce nu l-am primit noi? Dar așa e scris că cine dă va fi udat. Cine se deschide, Dumnezeu se deschide și el. Și în felul acesta e binecuvântat. Și în ultimul rând, dragii mei, ce vă spun, că doar așa cum v-am zis la început, nu că nu știți să dați, da? Să ne încurajăm unii pe alții și să ne deschidem toate cele 5 degete, așa să fie palma deschisă cu mâna largă. Și ține tot de la a învăța să dai. Vă citesc din 1 Corinteni, capitolul 16, versetul 3 și această idee rezultă din mai multe versete ale lucrării Apostolului Pavel. Și când voi veni, voi trimite cu epistole pe cei ce veți socoti vrednici să ducă darurile voastre la Ierusalim. Să dai prin oameni de încredere. Asta nu înseamnă neapărat că e suspicios. Dar s-ar putea unii să fie ispitiți, să fie ca și fiii lui Samuel, care călcau dreptatea și luau mită. Banii sunt cam cu lipici uneori. Și nu toți au suficientă lepădare de sine, corectitudine, ca să împartă drept, corect și să fie siguranță. Pentru că niște bani dați la oameni despre care apoi se aude că nu i-au folosit cum trebuie, cum îmi vine în minte un caz, cineva a primit bani să facă evanghelizare la un cămin cultural. Da, la un moment dat a avut o îndoială și a vorbit cu altcineva să meargă să vadă, să face evanghelizare, nici vorbă. Și o fi făcut respectivul cu banii, nu știu, că n-am fost eu cenzor acolo. Dar în asemenea situații s-ar putea cineva să se închidă și să nu mai dea. Este important să fie transparență, oameni de încredere. Dacă în plan teologic, în învățătură, e important să avem harul de a fi vrednici de încredere. Și în administrarea banilor e mare lucru să fie oameni vrednici de încredere care lucrează curat. Dăm evidență după cum e nevoie, dar sunt situații în care e foarte greu să controlezi circuitul banilor. Dar dacă există încredere, oameni cu teamă de Dumnezeu, care nu și-ar însuși un leu, atunci lucrarea este facilitată și din punct de vedere al filierei de distribuție, de atingere la țintă. E frumos să avem oameni care știu să dăruiască.
Am avut bucuria să cunosc o familie de olandezi. Au venit prima dată în țară după Revoluție. Aveau o mașină mică și o rulotă. Au venit ca turiști. Dar au văzut nevoile din țară, s-au dus înapoi și au cumpărat un microbus și o remorcă pe două osi. Și bătrân, fiindcă erau pensionari, aveau 6 copii, au făcut în țară apoi 45 de drumuri cu microbuzul și remorca asta lungă, plină. Și țin minte când au plecat ultima dată de la noi, au cazat. Așa cu greu ne-am desprins, știam că nu mai vin altă dată. Am umblat puțin cu ei, aveau o călăuzire, unde să dea, ce să facă și n-au lucrat prin vreo asociație, să spui că ei doar au fost poștași și banii altora. Nu, nu, nu. Din ce adunau ei, copiii lor, prieteni de-ai lor. Am văzut la ei multă dăruire și călăuzire în ceea ce făceau. Să recapitulăm, dragii mei. Așadar, să învățăm să dăm de la Dumnezeu, care dă și iar dă și peste bun și peste răi. Dar mai presus de toate, dă mântuire. În al doilea rând, v-am spus să învățăm să dăm cu atitudinea lui Dumnezeu. De ce dă Dumnezeu? Doar așa că are în plus și îl încurcă pe acolo și le aruncă pe pământ? Nu. El ne iubește, dă din dragoste. Dumnezeu ne învață așa să facem și noi. Asta face bine. Cum ar fi fost dacă Iosif ar fi dat fraților lui și spunea: mâncați că sunteți flămânzi, dar n-ați merita. Dar le-a spus: eu îngrijesc de voi și i-am îngăiat. Să poți să dai cu atitudine, să te primească cineva, să se poată bucura. În al treilea rând, vă spuneam să dăm, în primul rând, pentru lucrarea lui Dumnezeu, să propășească mântuirea, să ajungă la oameni și să fie salvați. Îmi amintesc că după Revoluție am mers într-o misiune prin județele Prahova, Bacău, și un frate alerga cu noi de la o biserică la alta. Și amintesc vorba lui, un frate din Cărbunești, Prahova: mă duc de la un capăt al județului la altul, un suflet, dacă se găsește și se mântuiește, se merită. Spuneam în al patrulea rând că trebuie să dăm și săracilor, potrivit cu nevoile care sunt, sub o călăuzire, în așa fel încât să nu ducă nimeni lipsă și toți să vadă mâna lui Dumnezeu de la care vin toate, să vadă bunăvoința noastră după modelul lui Dumnezeu și că pe lângă Evanghelie, cum i-au spus lui Pavel, să-și aducă aminte și de săraci. Și în ultimul rând aminteam că este important să avem oameni de încredere implicați în această lucrare și noi înșine, la rândul nostru, să devenim corecți 100%. Anania și Safira pentru o șmecherie dăruind și-au pierdut viața. Să ne dea Bunul Dumnezeu harul să fim cu inimă curată în tot ce facem. Și închei, dragii mei, cu un verset din Fapte 20 cu 35, unde stă scris: să vă aduceți aminte de cuvintele Domnului Iisus, care însuși a zis: este mai ferice să dai decât să primești. Ferice cu adevărat de oamenii care, prin a da, se bucură. Se bucură cine primește. Dar trebuie să ajungem la starea aceea. Asta înseamnă că am învățat să dăm, să ai bucuria să poți să dai. Să dăruiești pentru cele spirituale, pentru cele materiale, să dăruiești cu o inimă ca inima lui Dumnezeu. Așa cum cred eu că trebuie să dea un tată și o mamă la copiii lui. Așa ne dă Dumnezeu și așa vrea să învățăm să dăm și noi. Și fie ca această fericire să ne inunde viețile și în felul acesta se va bucura și Dumnezeu, ne vom bucura și noi, se va bucura întreaga frățietate. Și eu n-am inteles de răsplată, că asta e treaba lui Dumnezeu.
Vei fi fericit în veci, dar ești fericit încă de aici, dacă poți să dăruiești așa după cum ne învață Scriptura. Binecuvântat să fie Dumnezeu marele dăruitor, binecuvântat să fie darul Său cel mare, Iisus Hristos. Binecuvântat să fie toți dăruitorii și toți la cei la care ajung darurile noastre. Și toți ai Domnului să fim și să rămânem pe vecii vecilor. Amin.